această seară. Avem pregătit pentru voi în seara aceasta. Moroșanu, fă-l Pireu, este îndemnul fainilor de aici de la Mare pentru moartea din Carpați, Cătălin Moroșanu, cel ce îl va înfrunta în meciul serii pe Gianni Hercules Toforidis, un grec extrem de tare, pe care l-am mai putut vedea în câteva gale local combat. Și avem multe meciuri ce se anunță spectaculoase din start în această seară. Va lupta și Sebastian Ciobanu împotriva lui Nicolae Falin. Îl vom vedea la treabă și pe Amancio Paraschiv, Cristian Milea, Vlad Vigore și mulți alții. În deschidere însă vom urmări un meci între doi români, Dorin Stan și Alin Mincu. Dorin Stan se pregătește să intre primul în ringul amenajat aici la Constanța. El îl va înfrunta, spuneam, pe Alin Mincu. Mincu, un luptător de aici, din Constanța, a reușit o execuție fenomenală în gala trecută aici la Mare. Alin Mincu vine din practică stilul Kyokushin și a venit acolo cu acea lovitură senzațională. Poate vom reuși să și revedem acea lovitură. Candidat serios la premiul pentru knockout-ul anului, cea execuția lui Alin Mincu. L-am văzut pe Dorin Stan intrând în ring, în colțul albastru. Intră în ring acum Alin Mincu. Va fi un meci interesant între doi luptători tineri. Iată și această intrare în pantaloni de kimono și centură neagră pentru Alin Mincu. Diferență și de tematică pentru muzica de intrare. Dacă Dorin Stan a intrat pe melodia lui Shaggy, Mr. Lova Lova, vedem acum o melodie rock, ritmuri ceva mai alerte. Este un soundtrack foarte cunoscut pentru fanii sporturilor de contact. Multe clipuri de pe vremea Pride-ului făcute cu această melodie. Fratele lui Alin Mincu, Costin Mincu îl cheamă, este fratele său geamăn, practică de asemenea și el kickboxing-ul. Ar fi trebuit să se bată și el în această gală, însă, din păcate, debutul său a fost amânat. Sunt câțiva luptători de aici din Constanța pe care îi vom vedea în această seară. Dorin Stan, 7 victorii și o înfrângere de la Tengu din Cluj. 3 victorii, nicio înfrângere pentru adversarul său Alin Mincu. Un avantaj de înălțime pentru acesta. Și să vedem dacă va mai reuși o victorie spectaculoasă. Promotorul Eduard Irimia a venit la gală și Bacari Sania, fotbalistul care, după campionatul mondial, a ales să-și petreacă vacanța și în România, la Mamaia. Da, Franța nu a avut cel mai bun parcurs la campionatul mondial, cel puțin nu cum și-au dorit ei. Sania a venit aici la invitația lui Remi Bonianski, de asemenea, triplu campion mondial la K1. Este aici în sală. Deci se poate spune că Bonianski a venit cu Sania la mare. Da, da. Cei doi s-au întâlnit cu o seară în urmă la un eveniment și Bacari Sania a acceptat cu plăcere invitația. Avem și noi fotbaliști care vin pe la gale, foști isteriști, Rică Neaga, Valentin Badea. Sigur, Oprița, de asemenea, da. Iată un început... Falevi, sunt mulți. Da, început agresiv de meci. Dorin Stan l-a luat la pumni acolo pe Alin Mincu, acesta însă
a ieșit de pe corzi. Cred că sunt vreo 15 cm diferență de înălțime. Încasează o stângă acum Mincu. Să nu uităm... ce dreaptă direct în bărbie din partea lui Alin Mincu. Dorin Stan este la podea și este numărată pentru prima dată. Se plimbă prin ring, se cam clatină. Nu știe de ce a fost numărat, însă a fost o lovitură clară în bărbie. Să vedem dacă va reuși Mincu să termine acest meci încă din prima repriză. Dacă în gala trecută a reușit un knockout incredibil cu o lovitură fantastică de picior, Mincu, iată, arată că știe să dea și cu pumnul bine. Casează și el câteva croșee, acolo s-a clătinat și Mincu. Semn că Dorin Stan și-a revenit, are forță în lovituri. Și ce repede și-a revenit, s-a dus cu o secă de croșee. Iată, a încercat din nou acea super execuție Mincu. Încasează din nou. Da, o directă de stânga acolo. Încearcă lovituri de genunchi Mincu, însă este supus un adevărat asediu. A încasat o tibia acum în ficat. Alin Mincu s-a văzut imediat reacția de a lăsa cotul pe ficat. Încă o dată încasează lovituri de pumn. S-a cam întors meciul. Alin Mincu este evident deficitar la capitolul brațe. Se vede trecutul său în Kyokushin, un stil knockdown în care sunt interzise loviturile la cap. Se termină prima rundă. Am revenit la Constanța. Dorin Stan și Alin Mincu au făcut o super repriză. Mincu a reușit să-și trimită adversarul jos cu o lovitură. Iată acest croșeu de dreapta în bărbie încasat de Dorin Stan. Acesta s-a ridicat și a avut o continuare bună. I-a pus probleme lui Mincu. Debut promițător de gală. O primă rundă care am văzut și un knockdown și multe alte lovituri. Din nou o serie de croșee și de direct acolo. A încercat să strecoare și un uppercut Stan. Se strigă din colț, nu-l lăsa Dorine. Într-adevăr, trebuie să pună presiune pe adversarul său, Dorin Stan. Am văzut ce lovituri știe să execute Alin Mincu dacă este lăsat în pace. Se strigă lui Mincu să cerce lovituri de picior, însă iată că adversarul său reușește să vină aproape și este imposibil lui Alin să lovească eficient cu piciorul atât timp cât adversarul este foarte aproape. N-are distanță, practic, să aplice lovitura de picior. Cum se zdruncină Mincu după fiecare pumn pe care îl încasează de la adversarul său. După această luptă va fi o pauză aici la Constanța. Gala propriu-zisă va începe de la ora 10, meciurile de pe cardul oficial. Timp în care vom urmări câteva victorii pe care le-au reușit Cătălin Moroșanu și Sebastian Ciobanu în Local Combat. Vom reveni în direct în jur de ora 10 fără 5. Ultimele 10 secunde, încearcă un high kick și Dorin Stan. Ratat, însă a mai încercat un croșeu de dreapta și Mincu, blocat de această dată. Se termină runda a doua. Ne pregătim pentru runda a treia. Dorin Stan împotriva lui Alin Mincu. Au fost două runde pline. Începe tare și repriza a treia. Dorin Stan a pus presiune primul. A încercat din nou o lovitură din întoarcere. Alin Mincu s-a dezechilibrat acolo. S-a reluat lupta. Caută în continuare lupta de aproape. Dorin Stan îl bombardează cu pumnii pe adversarul său. Păcat pentru el că nu sunt atât de precise de fiecare dată aceste lovituri. Este și această diferență de înălțime între cei doi. Încă un croșeu de dreapta puternică pentru Mincu. Pune presiune în continuare Dorin Stan. Nou croșee. Acele croșee, da. Foarte puternic lovește Dorin Stan. Este ultima rundă, are nevoie să câștige și această repriză, pentru că prima a fost pierdută cu o numărătoare, ceea ce înseamnă 10-8.
pentru Alin Mincu, a doua câștigată de Dorin Stan, cel mai probabil cu 10-9, iar dacă va câștiga și această repriză, fără să aibă o diferență evidentă de puncte în plus, vom vedea cel mai probabil o repriză de prelungiri. Casează o stângă acum pe intrare Dorin Stan, însă n-a avut forța Alin să Dar pună nici la nu s-a podea. clintit după acel pumn. Stan, din contra, a început să lovească el. Meci la Nici mai- categoria 81 de kilograme nu sunt chiar cei mai grei sportivi, însă au și o rezistență bună. Cel puțin Alin a încasat destul de multe lovituri și nu a ajuns la podea. Are acest stil calm. Oricât de încins a fost meciul, n-a ieșit din acest ritm. Nu încasează lovituri. Se termină meciul. Să vedem decizia arbitrilor judecători. Din punctul meu de vedere, va fi o repriză de prelungiri. Da, și aceasta a treia rundă, ca și cea precedentă, ea cam a aparținut lui Dorin Stan. A volum mai mare de lovituri. Uitați, după acest meci, indiferent dacă avem repriză de prelungiri sau nu, urmează câteva meciuri, cel mai spectaculoase meciuri ale lui Cătălin Mureșanu și Sebastian Ciobanu. Vedetele galei care începe în direct la 10 fără 5 minute. Atunci vom avea câteva meciuri extrem de spectaculoase. Mureșanu se bate cu Hercule Stoforidis în main eventul galei. Sebastian Ciobanu, Vlad Draculă de asemenea pe main card. Avem un câștigător, se pare. Nu, este egalitate. Egalitate. Cu câtă bucurie Da, a acceptat această decizie Dorin Stan. Alin Mincu părea dezorientat. exact, În schimb, a avut Dorin acea, Stan a ridicat pumnul fericit. a avut acea Da. mai este o rundă într-adevăr. Pare să se fi bucurat pentru că a avut acea numărătoare. Da, avea emoții. Știa că a pierdut cu 10-8 prima rundă și a avut emoții. O decizie justă, până la urmă. După ce a reușit acel knockdown, Alin Mincu nu prea mai a oferit foarte multe. Doar câteva lovituri pe contră. Pare favorit să câștige Dorin Stan în acest extra round, însă în runda de prelungire e cam ca la penaltiuri la fotbal, se poate întâmpla orice. Poate mai inventează Alin o lovitură, l-am văzut și în runda a treia. A fost foarte aproape să lovească cu genunchiul în față. Cred că dacă intra lovitura aia, se cam termina meciul. Da, însă Dorin Stan a reușit să-i anihileze aceste arme, loviturile de genunchi și în special loviturile de picior, venind aproape. A avut doar vreo două tentative de a trimite acele lovituri din întoarcere, spinning back kick, așa cum se numesc. Tocmai pentru că n-a avut distanță suficientă. Iată-l foarte obosit. Alin în acest moment se ridică foarte greu de fost jos. proiectat la podea, se putea ridica într-o secundă, dar a exploatat la maxim acest moment. Sigur să se și fi lovit atunci când a căzut. A fost împins foarte puternic de Dorin Stan. Să vedem reluarea. A fost o lovitură aici. A fost un croșeu în tâmplă al lui Dorin Stan. Cred că de acolo și amețeala lui Alin. Din nou se aruncă în atac Dorin Stan cu o serie de croșee. A încercat și de vreo două ori să lovească cu uppercut-ul. Asta nu i-a mai ieșit. Nu mai are tonus muscular Alin Mincu în acest moment. Dorin reușește să-l domine. Iată, high kick-uri trimise de luptătorul cu 15 cm mai mic de înălțime. Previzibil această lovitură, n-a setat-o deloc. Se ridică și Dorin îl ia la pumni acolo. 20 de secunde rămase din acest meci. Conduce lupta în aceste momente Dorin Stan. Încasează și el un pumn în bărbie acolo. Epuizat Alin Mincu, însă dă tot ce are în acest moment. Inimă de luptător pentru acest sportiv provenit din Kyokushin.
Este recunoscută rezistența acestor karatiști. Iată, încasează acolo Ali Mincu. Termină lupta ghemuit de durere, însă o termină în picioare. Nu știu dacă mai dura 10-15 secunde din această luptă, dacă o mai termina în picioare. Nu știu ce cascadă de lovituri a avut acolo, ce frecvență. Dorin Stan, fericit, i-a spart și nasul lui Alin Mincu. Rezistent, totuși, Alin a încasat foarte multe lovituri și în cele 3 runde. Iată, acest moment, o dreaptă întâmplă și apoi împinsă la podea. Cred că putea fi și numărat Alin aici, însă decizia și victoria nu are cum să-i scape lui Dorin Stan, sportivul de la clubul Tengu din Cluj. Acestea sunt loviturile din finalul meciului. Într-adevăr, decizie previzibilă. Dorin Stan a dominat și această rundă de prelungiri după ce a pierdut prima repriză cu 10-8, a revenit și le-a câștigat pe următoarele 3, incluzând aici și repriza de prelungiri. A fost premiat de colosul Sandu Lungu, cel pe care îl vom vedea luptând luni seară în direct la Sport.ro în gala de MMA. Lupte în cușcă, o gală ce va avea loc tot aici la Constanța. O vom vedea în direct la Sport.ro, așadar luni seară de la ora 21, pentru că ne permite timpul să încercăm să